la ei. Da, pe ăla cu Tam Kane, săracul. Zici că nici nu era ăla, săracul. Super. Da, dar știi ce e cel mai broken în jocul ăsta, bă? Ceva ce nu poți să bați și... Deci, gândește-te... Deci, fii atent. Un singur campion este, bă, pe tablă, level Swain. 3. Și Swain. bat... Swain. Nu poți să-l bați. Își dă ultimata, frate, și dă glitch la toată mapa, efectiv. Aș vrea să văd Bone Swain de level 3. Chiar sunt curios. Ar fi interesant, dar... Da, că fost bine, bă, a fost strâns meciul trecut. Cel puțin între mine și ăla. Nu! A fost strâns până m-a picat mie level 3, frate. Hai de camă. Bă, nu poți să zici că nu te-ai speriat un pic, că dacă nu-ți pica. M-a speriat, știi de ce? Că nu-mi picau iteme. Hai că campion ca și campion. Dar nici iteme nu m-au picat. Bă, da, așa e. N-ai văzut ce iteme am avut pe Veigar, frate, le-am pus la boșcăleală, că n-am mai avut ce să fac cu ele în pula mea. Am țăpat acolo. Opa. Bă, cred că meciul ăsta e de Spirit. Nu știu ce să zic, dar cred că meciul ăsta e de Spirit. Aoleu. La mine, la cum o dau pe Lis, nu-mi fac ultist, sigur. Eu mi-aș face Siphoner, bă. Gata, băieții, ne audem. Am level 2. Asta. Super. Back to the roots, huh? Înapoi la obiceiurile vechi. Înapoi la păcatul strămoșesc. Da. Hai de came cu campion, omule. Ce se întâmplă, domnule? Nu știu, bă, eu nu știu ce fac. Mi-aș duce Elderwood. Dar care șansele? Du-ce merg, bă, Mog? Divine. Momentan asta m-a picat, acum o să văd eu ce mai îmi pică. Momentan cu asta rămân, dar îl țin pe Kindred de aici în caz de orice. Ai, m-a picat Elderwood. Căcat pe băț și căcat pișat. Da, pișat mâzg. Da, chiar așa. Da. Na, bine, mă pică Eni. Da, primele 3-4 runde pierde coverage. Portalul ăsta, bă, ești prost. Mamă, uite-te la ăsta, cum îl cheamă? Cubaș. Mamă, ce are ăla toate căcaturile pe hartă, frate. Mi-a picat la Ce fain e East Open Fate. Cine, mă? Ce are? Ce? Hartă faină unde? Cubaș. Asta e fix pull harta lui ăsta, v-am văzut alte mai faine. Mediocre. Mediocre și vine eu cu... Hater în pula mea. Eu cu Infernal-ul. Nu mă mai duc la Brawler, bă, bag pula. Sau mă duc. Aia zic. Dă-mă rău, bă. Sau așa, na. Mai dăm o tură de Brawler, vedem ce iese. Nu ceau, cred. Ciao. Zero. Stai pe loc, stăpâne. Da, bă, Stai pe loc, stăpâne. Timo poate să dea blind la mai multe persoane. Da. Uite-te la el, cât te zice, 2 sau 3. No, super, bă, așa mai jucăm. Așa mai vii de acasă.
Uai, ce mă mâncă degetele să strâng bani. Mie îmi spui, bă? Da, nu mai le las, o să pierd, tati, mă doare în pulă. Crezi tu ce mergi? Ai deja 3 duelist, 3 enlightenment, super. Clasic. Na bine. Pentru tine. Na bine. Dar nu te plictisești, bă, așa, gen, să faci aceeași chestie. Nu. Că-mi place. Bă, lăsați-o pe Șivana. Ce trebuie să o luăm de aici? O măicuța mea. Ploiești. Tot 26 de minute. Nu. Hai, la Brutus. Opa! Ce avem noi aici? Băieți lore. Ce ne pică aici? Yo, tu ești. Da, numai iteme de prost gust, super. Nu! Cubas. Ba, ai dreptate, e faină harta asta. Te simți ca acasă, bă, când ești aici. Ce fain? Mă pun să inspectez harta. Oare Șivana cu Hand of Justice mere? Da, e chiar foarte bună. One, two, three and four. How many? Era să zic ceva. How many guys are at my store? Păi, They know you're stealing. Domnule Crețone, you have level 5. Very nice. nice. Divin contra divin. Divin câștigă, adică eu. Mă bate. Cum e navigația asta? Radio, Mediafon, Volt. Bă, da, e chiar un pic enervant atât asta, zic motor. Nu te mint. Zic. I say. Motor. Engine. Engine. We back in business, boys. Back in business. Mai doi campioni, mai doi. Doamne, dăm niște iteme. Blanao, te rog eu frumos, dăm un pic de attack speed, așa un pic, un puțin tel. O țână. O leacă, Doamne, o leacă. Nu viață, Doamne. Ai. Bă, mi-am pus speranța și degeaba. Doamne! Iară crescut level 3, Doamne, nu... Ce-am făcut să merit, Doamne?
În orice caz, trebuie să las itemele așa. Oh, aparent. Ahaha. E clar. Aha. Wow. Oh, starea. Nu-mi place ce combinații urâte joci, bă, băiatule. Ah, perfect. O să te înțeleg damage. Olea, Mi-am o țâră. o târă, dar nu o târă. O bat așa. Divine cu duelist? Interesting. Încercăm și noi alte chestii în pula mea, nu stăm. Oh, level 3 ăla, tati. Level 3 Wukong. What the fuck? What did you fuck? Strească să mai stau totuși o vreme. Da. Oh, nu, sunt contra asta de pe primul loc. Wukonga meu dă stun, deci Wukonga meu dă stun 3 secunde. Aia zic, bă. Fair Să-mi and bag square. la 3 secunde, doarme ăla, frate, nu se mai trezește. Poftim? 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 Aparent am pierdut, frate, contra Kubaș, care are un gunoi de spirit și sharpshooter. Și eu am Da. pe ăsta de pe primul loc, bă, stai liniștit. Am pierdut aparent și tot am pus pe primul loc, ok. Ăsta n-are. N-are connect. Butele tale, două petale. Să-mi fac când s-o trezi preț acolo, da. Uai, ce frumos ăsta. Oh, nu. Bă. Why you again? Ca you. Da, mă bați că Divinul nu știu ce în early. Divinul e bun în late. Inamite-me pe ei săraci, vai de steluța lor. Steluța lui. Steluța de Marie. May their star die. Their fallen star. Nu mă, măcar să-l fi scos pe Tamkenci. Uai, ce bravo. Da, mai bine mă lăsam bătut că... Bă, lăsați-mă pe ciocat, bă! Mă rog! Nu fiți bolăngi! Ai, de capul meu, n-am nicio, da, s-a dus. My only chance to this survival game piece of trash. Nu, bă, dar... Trăznească-l Dumnezeu, mă. Ula. Da, altceva chiar n-aveam ce să iau. Ah, ba da, puteam să iau pe Elise. Scuze, n-am văzut care ce-aș chicat item. Na bun. Asta atunci îl vindem. M-a trebuit jumătate probleme cu... Da. Ce să fac atunci? Să fac ăsta. Să fiu bulangeu. Na. No, bro. Bro. Wow, super. Noroc că nu mai dă pe mine. Piu, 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 piu.
Eu pe tot le înțeleg, dar cultistul chiar nu. Bucat. Mamă, dar ce are asta pe tablă? Michael Coles, ask. No, stop. Ce-am? Ce-am învățat de aici, copii? Divine e fucking useless. Asta are Nida și Tristana level 3. Cum? Și că 40% damage reduction și 40% true damage. De unde, frate, că nu se simte? Bă, știu ce zici. Pentru că nu e acolo damage-ul, bă. Serios? Dar am jucat și eu, bă, Divine și nu știu, bă. Nu o să... Bă, nu e așa, știi ce ne 40% damage reduction, dar parcă te bat mai repede ca când n-ai avea ăla, știi? Bine, nu trebuie Veigar, coane. Da, uite, bă, numai gold, bă, dar ce-i cu jocul ăsta? Na, uite, încă un item de... Opa. Ce să fac cu atâtea iteme, bă, de gen, nu înțeleg. Na, lasă aici, ce să fac cu el? Că țin așa, de plictiseală. Că, na, De pizza. așa e în viața asta, bă. Uite, faci un de-asta level 3 și... Oh no, look, it's Quenz. Pulse Blue Buff, oh? Da, aia măcar încercava. Ce? Never mind. Kretz is going to beat my ass. Pula, că o primit viața. Puteam să juc așa o să se întâmple. Te bate Jana, uite. Da, pe spate. Am ajuns la 5 de gold, what? Cam atât așa. E lungă. Doamne, dacă nu prind un ăla o să-mi bag pula. Iar contra ăsta, stare, mamă, super. Stare, cu slab de-l în puii mei. Hai dă pula mea, ce-i cu ăsta, frate? Dacă avea This nigga... se mă rupea, da? E prost. El se joacă cu foc. Da, și era să-l bag futus gura mătii cu bas. Hau că el are 4 asat în loc de cultist 6. Ce prost e. Ce m-am bătut? Ce? Da, ce? Bă, îmi trebuie... Deci, cum ai zis, bă, la 50 gold, atunci faci cu 5 gold în plus? Faci cu 10 gold în plus. What the fuck, ia eu. Uite, passive incoming plus 5. Total income, 11. Până acum, și nici măcar n-am strict cu aia aici, prost. Bine zi. Now we talking. Aută. Bă, nu, bă, scos o pauză.
sharpshooter, bă. E groaznic, horror, îngrozitor. Dar... nu contează. 11 gol ca băieții. Ai, ai, ai. Ne trebuie Cali, bă, neapărat. Cali! Cali! Futu-ți să-ți futu morții, să-ți iau copii, tătă pula. Take everything. What's up? Unless. Pula până sus, nu! Măta. Bă, și mie întreba în sus ce prost. Bag picioare, mă. Aaaa, nu mă întrebați. Aoleu, uite, Aurel. Aoleu, aoleu. Bine, ca asasin. Bine ca el asasin. Mai nu-mi place starea Aurelian Sol. Mă tare asasin. Ce-a făcut Blood Cure-ul ăla cu mine, vai de pula mea. What the fuck, bă? Ăsta are 5 diviși, mă, bă, tu ce? No, și am 6 și nu te bat, ok. Damn. It be like that. Mhm. Chiar că. Mai merg așa, zic. Mm. Fuck, this shit, I'm out, dar... Fac-o tu. Fac-o, mergi. No have. Oh, nu. A meu dă păsteluța măsii. Steluță de bani. Dă pula mea. Hai, dă mamă, ce e cu speed ăsta? Bun, am înțeles, tati. Oh! Ah, pula. Futu-ți level 3, mă. Bine, am înțeles. Doamne, te rog, dă-mi attack speed! Bă, nu mai suport, bă, dar nu-mi pică, mă, nici cum. Eu sfatulă mi-ar trebui, sau lisin. Holy shit. Bine cu Lisin, dar nu te mint. Zici bine de Lisin, nu te mint. Amândoi aveți nevoie de lisin. Na, Canon. Dar cum da Canon, coi, bă, bune? Hai, te rog. Este, bă, dă-te în pula mea, bă. În ultimul moment, bă, dă-o. Doamne, cac o viață, bă, serios. Eu am 83 de bănuțul. Eu nu vreau să-mi pice nimic, mă, bată Dumnezeu. Adelini pe Vairi. Da? No, și pic contra Creț. Aftă, tati. Good job, daddy. State Angec. Fucking shit, eh? Ah, Kale, bravo, Kale. Tu ești Kale.
Hai, dar nu pică, nu vrea să mai apere. De luță de vorbim. Hai, de ce mai putem pune? Ce mai putem face? I mean... Where the fuck? Am înțeles. Nu trebuie. Aoleu. Ce pui mei cum dă ești pro... Da, bine, nevermind, cu sharpshooter și cu ăștia, am înțeles. Și asta mă... Sharpshooter și în palm. Reste. What? Bine, bă. Hai, bă. Hai, Mocai. Hai că poți. Hai, Mocai. Hai, Mocai. Uite-te, Mocai. Bine, bă. Du-te în pula mea. Bine, bă, Mocai. It is what it is. I woke up like this. Avia mea ce pula mea face? Retardată puli. What the fuck, bă, Cuba să sta rupe, bă, aveți grijă. Are spirit și sharpshooter, super. Nu, cred să ai venit pula. Numai așa că hai. Bine, fiora. Dă-mi și screen, cred că vreau să mă uit. Tu ai ieșit, bă? Ce ai făcut, bă? Înțeleg de ce nu poți face direct pe LOL, dar e ok. Uaa! Uaa, plecat. Dă-mi eu... Ai dat... A, da, după. Picali? La. Nu, băgam aș pula. Lola, mă. Face ceva cu Leo ăla. Ai, cam. Nu prindea Elia ăla, era foarte bine. Da. Așa. Așa. Uaa. Așa. Mamă, ce e aici? Meciul ăsta pentru mine nu a fost promițător deloc cu divinul meu. Bine, tati, că... Au cu de asta cu futu-ți gura mătii să-ți fut. Am dă stun în continuu, bă, super. Și ăsta are divin și uite-te ce-o picat pentru el, frate, până mea și pentru mine nu. Îmi trebuie un set, bă, neapărat. Dacă nu pică set, n-am nicio șansă. Oare să jucăm așa? Așa mai avem niște șanse. Ție ți-ar trebui level 8. Da, nu prea mai apuci. Mie? Ce să zic, hai că vedem. Om vedea. Bă, un set să-mi pice, bă, și-s blonă. Atât mai trebuie, un set. Cam multe vrei. Hai.
Ce bă, așa mult dacă ce set. Ridică-te, jupâne! Da, să mor eu. Moară Bibi. Oare mă scoate? Nu mă scoate. Ța. Hai bă, setă-l acolo, bă, singur. Trăbăle, bă. Mamă, bă, câte iteme e nebun. Uite-te ce-o pică la restul. No. Am înțeles, dar dă-i dacă nu câștigi cu itemele alea. Ui la ăsta, tati, și ajută, blai, mine, da. Dar nu știu, pot să procuie pe ăsta Redemption-ul de 3 ori. Da. No, blana. Și 1, și 2, și 3. Bun. Cine moare primul de obicei la tine, crezi? Nu știu. Mamă! Talon, Bă, pe cine să pun runa în ăsta, bă? Nu știu. Pune... Pe Fiora, sau? Nu? Eu n-am Fiora, mă. Nu știu. E Am pus așa. Dai să vedem ce are asta, bă. Unde stai că nu văd aici. Hai, dă, pula mea. Pe ăsta ai mai bătut sau te bate? 2, ai 5 de level 4 și prost la cap. Îl bați, cred că pe ăsta. Îl bați, bravo, crezi. Bine, mă, crezi. Sau? Ce s-a anotat gunoiul. Mai dăm ăsta. Bravo, mă. Mor. Hai, Lisin, hai, Lisin, hai, Lisin. Sau Lisin, da, mă. Lisin ar fi... Te fut în gură, Lisin. Sau o Jana. Nu. Baftă, tăticule. Ne rugăm la Dumnezeu acum. Da, pe ăla cu... Pe ăla cu Jax ai făcut prostie că ai pus Fire Cannon-ul, că nu dă stun la nimeni. Ba, da. La distanță? Da. What the fuck? Logică. Oreo. Bă, dar n-ar pica Jana aia, bă, level 3, bată Dumnezeu. Te rog eu, hai, da. Ai, bă, dar bine că la ăsta pică, frate, căcaturi de-astea și mie pula în pizdă, frate. Să mor eu. Cock in the pussy. O să-l fuți în gură. Pula, mă. Dar cât are ăsta, mă? Hai. Dă-i Padelin, dă-i Padelin să vedem ce se întâmplă. Hai, Padelin, un set, ceva. Dar nu pică, mă, nu vrea. Nu vrea. Pula. Tu n-ai level 8, cred că au avut level 8. Dar nu trebuie level 8, bă. Ai șanse mai mare să spice. Serios? Mhm. What the fuck, nu am știut. Acum, super. Nu bat contra ăsta. Cock in the door. Super. Bun, bine, mă. Hai că e bine, mă. Nu, nu e bine. Bă, așa e, man. Sau? Te execută. Nu. Nu, mă, pulă. Nu. Bine, mă. Mai mă. Uite-te ce aș pe otăți, uite-te ce aș pe otăți. Uite pe set, bă, uite pe set. Ia-l pe set, fugi după set, pulă, fugi. I'm running. Super. Bă, ce prost îți, bă, să-mi bat pula. De ce te-ai dus așa pe margine, prostule?
No, am o pula ta. Pune ăla pe Tam Kench. Pune armura pe Tam Kench sau pe careva. Mă pun. Tam Kench zicea. Bag pula. Ai, ce prost ești și câștigai, vai. Ok. Dar de ce pula mea te-ai dus așa aproape? Nu a avut nicio logică. Nu știu, bă, să-mi bag pula. Ai, ce capul, ai jucat-o, fătă-te soarele. Sau? Hai mă! Dai mă! Hai! Bine, mă! Bine? Nu se știe. Ba. Bate-l, bine, sau? Îl bat. Sau? Nu, mă, așa. Îl bate, bine, mă! Dă-te-n pula mea, coaie. Bă, mai ești contra Bloodcutter. Hai, dă pula, pe ăsta nu-l bați fat inima dacă îți prinzi set. Nu-l bați pe ăsta numai dacă prinzi set. Ai... Da. Nu, un pic set. Hai. Hai, dar ce prost ai fost, mă, nu pot să cred. Și avea și Thieves Gloves setul ăla. Da, bă. Nu, astea sunt altele, nu? Sau, unless... Îl bat. Bine, băieții mei! Nu pot să cred. Brawler și nici n-aveam brawler roll. Râde pula, dar dai înainte când o pe du setul.